Hai să vă filmez. Pune capul pe Andrei. Acum așteptăm sărbătorita. Să vezi cât o să plângă. Am sigur. Ce să plângă, omule? Pe noi facem să plângă? Nu facem Este să și fie. plâns de bucurie, frate. Ia să văd, Călin. Tu plângi? Poți să plângi? Nu, frate, nu. Nu Chiar nu pot. pot. Am plâns destul. Trebuie să ne filmăm și noi, nu? Nu, hai Marie, plânge acum o țără. Și el are Dacă plânge înseamnă de bucurie, înseamnă Eu că nu e și... ce. nu, că te vrei pe cap, așa te Așa, da, da. Nu-i în regulă. Poliția. Nu vine încă. Când vine, știi, filmezi așa, de pac, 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 pac. Stigăm cănite. Surpriză! Nu? La mulți ani, mă, că nu poți să-i deschizi. După aia, mulți ani trebuie să... Box, bă. Cum Vezi că vine. Ia, Vine, Maria, Luța, vine. Vine și cu muzica pornită. Băi, ciumeagă rău de tot. nu mai merge castofonul ăsta. Ce scrie telefonul, omule? Uite telefonul. Lasă-mă. Să trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Maria să trăiască, Maria să trăiască, la mulți ani. Bravo, la mulți ani, bă, Andrei, bă, seru, si ziua ta astăzi. N-ai stepun. Nu m-ați prins tu. Aia știa de mult. Da. Hai, așa.